Chirurgia refractivă, prin definiție, presupune tratamentul chirurgical al deficienților de vedere, miopie, hipermetropie, astigmatism. Intervenții care se fac la cererea pacienților pentru cei care nu vor să poarte ochelari, lentele de contact. Această intervenție este efectuată prin abordarea celor două medii optice ale ochiului uman, cornee și cristalin. Când ne referim la cristalin, presupune implante intraoculare, facice și înlăturarea definitivă a cristalinului prin implant multifocal. Prin abordarea corneei ne referim la chirurgia refractivă perecapa, la SIC, LASIK și intralasic. Aceste metode diferă prin abordarea epiteliului corneal. Metoda perecapă este o metodă ce presupune înlăturarea mecanică a epiteliului corneal, după care, cu ajutorul laserului, se remodelează curbura corneei, se aplică o lentilă de contact și recuperarea este un pic mai de durată. LASIK-ul și LASIK-ul presupune la fel înlăturarea mecanică a epiteliului cornean cu ajutorul unui keratotom. Se formează un flap, un căpăcel. Abordarea stromei corneene cu ajutorul laserului, după care flapul se aplică înapoi. Recuperarea este mult mai rapidă. Intralasic este metoda prin care flapul nu este creat mecanic, ci cu ajutorul unui laser cu femtosecunde. Și este practic cea mai precisă metodă pentru tratamentul viciilor de refracție. Ca și încadrare, pacienții pot opta cei care au dioptrii în miopie până la -9, hipermetropia până în +6 și astigmatismul până în 4 dioptrii. Pacienții care pot opta pentru această intervenție trebuie să nu prezinte alte patologii sistemice, în special boli autoimune de colagen, alergii, problemele ale corneei keratoconus sau în perioada sarcinii alăptării sunt absolut contraindicate. Aceste intervenții sunt indicate persoanelor peste 18 ani care au dioptriile stabile cel puțin pentru ultimii 2 ani. Se fac preoperator măsurători specifice cu ajutorul tomografului în coerență optică, care oferă medicului și pacientului detalii despre toți parametrii exacti, în ideea dacă ne încadrăm sau nu pentru această intervenție. Aceste intervenții se fac cu anestezie locală, nu necesită internare, ablația sau remodelarea corneei durează câteva secunde, pacientul pleacă acasă, urmează un tratament indicat pe o perioadă determinată. Recuperarea postoperatorie depinde foarte mult de tipul de deficiență de vedere care a fost corectat și depinde de la persoană la persoană. Este estimat un interval de recuperare postoperator între 3 și 6 luni.